Salut, numele meu este Cristi și astăzi vă prezint primul episod din Pixel Gun 3D. Stați puțin, eram eu într-un meci, mă jucam, am zis hai să încep un nou meci. Vom alege de data asta team fight, vom alege o mapă random. Am să aleg, de fapt că nu pot să dau așa de repede și chiar încerc, încerc asta de câte mi-aminteam eu că am mai jucat jocul ăsta. Era o mapă destul de mișto și nu era gravitație, parcă. Și toate astea care le vedeți aici jos, Wooden Helmet, Wooden Armor, Apocalypse, wow ce nume, toate alea le puteți cumpăra. Dăm un random team și ne-am băgat. Deci, astea sunt itemele de început, deci nu vă, dacă puteți să vă luați jocul. Uitați puțin că e puțin mai greu la început, controlul e foarte sensibil și uitați cât de repede, deci controlul e foarte sensibil și nu puteți să-l mai schimbați. Adică asta e, uitați, vedeți, avem acolo un inamic și dăm un headshot, fac, și dăm a lovit, dar ne ducem din nou. Și am dat un headshot. Haideți la bătaie. Puteți să veniți, o să joc, cred că o să joc și cu abonații. O să creez o facțiune și o să joc. Aoleu, nu l-am văzut asta. O să creez o facțiune și o să joc și cu voi. Să spuneți și jocul vreți să mă fac, lăsați comentarii. Și eu vi le fac. Ce adul. Uite de asta, am nevoie. Am un flamethrower pe care o să vi-l arăt. Mamă! Stați. Afară. Și așa omori, te duci, dai kill, faci toate modurile. Dai kill! Da, și așa te poți parașuta, nu uitați la anul ăsta. Oi, ce-a zburat așa. Mai că-mi pare rău și de tine. Intră-ul puțin, dacă vrei. Hai să căutăm. O să jucăm mai multe jocuri, stați calm, nu o să fie asta să terminăm meciul. Haideți să începem altul, vom juca puțin, vom juca din fiecare mod. Vreți o să facem și un co-op survival aici să supraviețuiești cu mai mulți contra zombilor. Zombii ne atacă pe noi și ultimul rămas câștigă meciul, jocul. Dacă vă întrebați cum se numește jocul și nu știți și vreți să-l luați, Pixel Gun 3D. Așteptăm puțin. Vedeți, aici se o spawnează monstri. Uitați, chestia aia mică de acolo care cred că vedeți că pulpea ne continuă. Este un monstru și vreau să trească să-i omorăm. Eu o să joc doar cu sniperul, pentru că cu sniperul poți să dai cel mai ușor kill. Eu mor din trupul lovitură, ia fiți atât. A fost omorât. Dar stați puțin că vă arăt porcăria asta. Ați văzut kill? Uite să... fuck, ce m-am speriat, bă. Huia! Nu sunt un geniu! Așa. Nu sunt un geniu la jocul ăsta, deci nu puteți, nu aș vrea. Și să nu uitați de share, like, subscribe. O să spuneți prietenilor despre asta. Ce mai spune eu? O să jucăm mai multe runde, să nu v-am mai și spus asta, nu o să jucăm doar aceeași rundă. Wow, ce chestie, pe aia n-am văzut-o până acum. Nici că ar fi un Gripper. Apropo, da, uite că mi-a venit la Minecraft, nu. Să nu mă întrebați de Minecraft, că eu o să-l fac, o să încerc să fac mai multe joculețe pe canalul. Uite, costumul de robot ăsta rar primești la preț. Suntem un robot gigant cu super putere.
Vedeți, oarecum un fel de Minecraft. Pe bune? Eu sunt robot putere a 10.000 de zei și voi... Stați. Pe bune, o fată care stă în timpul apocalipsei. Hoi! Da, stați că trag acum cu lanțe, cu lunetă, Fuck! Cine-i băi aia? Aia? Wow, asta a fost tare. Așa, mă. Gata. Ce? Asta e nouă. Fuck! Hoi, ce face? Plantărea! Nu te-am învățat, mai, că dacă focul îți face rău. What the fuck? Gata. Ia, zboară, mă, de aici. Zboară! Muriți. Wow, nu-i. Fuck. Fuck it! Ultima șansă. Hai să mă duc. O să caut pe aici. O să abandonăm modul ăsta. Dacă o să-l abandonăm, să spuneți dacă vreți. Wow, deci așa se întâmplă când ești invizibil. Nu, ești un fel de crab. Nu știu acum. Așa, deci o să încercăm, o să vă fac și Minecraft, stați calmi, doamne. Sunt clasa 5-a, nu știu cât de des o să pot posta, o să încerc să fac sâmbătă și să terminăm runda. Haideți să încercăm un alt mod de joc. Acum, așteptăm puțin, hai să jucăm un Deathmatch. Am jucat, nu mai știu, deci eu chiar nu mai știu ce fac. Puțin uituc. Asta e o mapă super mișto. Hai să jucăm pe ea. O să așteptăm puțin. Deci toate armele care le vedeți aici jos, armuri, arme, tot poate fi luat. Asta e o zonă a testelor în care se pun mașini. Felul de astea. Hai să începem. Hai, Deathmatch. Ce faci? Feri! O să fac și poate un CSGO dacă mi-au OBS-ul. Este! Vedeți? Cam atât am să vă spun. Aici o să încheiem și episodul de astăzi. Bye bye!